Salutare tuturor, bine am venit la un nou episod de Minecraft. Bine, o nouă serie mai degrabă. Vă întrebați de ce mi-am șters toate episoadele? Păi m-am gândit să fac de genul să iau de la început, că am văzut că am început puțin cam prost. Și m-am gândit să fac o nouă serie, puțin mai tare. Dar vă promit că nu mai este cu părți. Dar, nu contează. Facem și noi o serie cu Skybond. S-ar putea să avem și uneori mai mulți player, să jucăm multiplayer. Nu contează. Avem lemn. Și sper că ați văzut ce s-a întâmplat. Bine, am mai făcut o încercare să fac această serie, cred că ați văzut-o sau nu, se poate să nu fiți văzut-o, că am văzut că nu avea nicio vizionare. Oricum, mai erau prea gălăgioase și nu m-ați auzit deloc. Și de asta m-am gândit să o fac din nou. Și vreau să sparg aceste spawnere. Vedeți câte animale sunt pe insula asta. Și dacă vreau spawner, pot să fac rost altcumva. Dar eu nu vreau să mi se audă animalele sau să se spawneze în continuu. Că așa trebuie. Vedeți că deja sunt prea multe. Și nu vreau animal pe harta mea. Se aude ca... Da. Nu vreau animale să se aude ca... Bâdu. Scuze. Am încercat și eu să fac o de-asta. Dar nu contează. Să omorâm oile și astăzi, de început, vom merge pe acea insulă. Dar mai întâi trebuie să omorâm destule oi ca să ne facem un pat. Chiar dacă am spart spawnerele. Au. Am aruncat-o în void. Uite pe alta. Am blocat-o. Ca să iasă, măcar să trăiască, măcar să o omor pe pământ, că nu vreau așa ceva să... Bun. Ca să iau lâna. Mai vreau... Da, deștept am fost și eu, că... Dar pot folosi florile, nu e așa de rău. Sau vreun bone meal și au această lună. Oricum am bucate de dor. Aoleu, trebuie să le arunc pe toate în void. Că nu le suport. Se bage în fața mea. Oricum, dacă trebuie neapărat să spawnez ceva, măcar știu cum se face cu comenzile. Eu înainte nu știam, să știți. Lasă. Stai puțin. Stai. Așa. Acum. Nu se face cu asta și cu bone meal aparent. Una. Și gata, nu vreau mai. Ăsta cred că o să-l arunc. Nu, îl păstrez să încesc. Bun. Un craft table și facem patul, că vine seara. O să mergem peste tot, dar nu știu că va dura seria asta. Va dura foarte mult. Cred că o să-l terminăm vara dacă postez zilnic.
Sau după vară. Sau pe la sfârșitul verii, nu știu. Trebuie să mă aștept. Dar vouă vi se pare greu ca toate animalele astea să vă deranjeze în timp ce vorbiți? Mie nu. Nu cred că mi s-a mai întâmplat așa ceva. Bine, dacă nu pui cât am încercat să fac acest video. Dacă nu pui încercarea asta. Oricum, nu a fost așa de bun, așa că am început cam prost. Nu contează, trebuie să tăiem copaci. Fiți lângă aia de aerul. Când mă înșel, am mai văzut una de diamond. Cred că pe acolo era una aia de diamond. Ce să mai fac? Oh! M-am gândit acum ce să fac cu astea, deci. Facem, uite, în felul ăsta. Dar vacile să... astea nu le suport să vină lângă mine când încerc să fac. Mamă, va trebui să le omor și gata. Că nu le mai suport. Și nici nu mai sunt multe pe insulă. Am mai rămas cu vaca asta pe insulă? Lol, nu mai e niciun animal, mai e decât vaca. Mai e una acolo. Bă, bună și țigară. Am și multă mâncare. Uite-l și pe domnul Porky. Unde? Aici avem. Cred că așa era tehnica. Firar. Am făcut obsidian. N-are nimic. Da, că pot să mă duc pe planeta aia să iau un creeper. Dar să mă nu mai întâi. Apropo, trebuie să pun puțin pauză. Ok, am revenit. Mamă, o planetă de diorite. Acolo ar fi cel mai tare să mergem. Dar nu că vreau să mergem. Da, lasă toate astea. Acolo e planeta. Manda sunt cumva. De ce cu toate planetele astea? Că sunt prea multe. Nu contează. Hai să începem o dată seria, că ar fi să stăm 50 de ani să o facem. 50 de ani? Auzi, de asta am o idee cum să începem. Folosim un pic de lemn. Să am o idee. Am o idee mai bună. O să săpăm ceva din insula asta ca să luăm totul. De genul. Săpăm pe aici prin spate. Chiar dacă nu trebuie. Să mergem acolo. Că nu mai ajungem să folosim lemnul. Vedeți? Dacă ne ducem poate pe planeta aia mare de acolo, acolo cred că e un sat. Da, e un sat și are copaci. Și de asta mai gândi. Și de asta s-ar putea să găsim copaci. Asta să fie pe pământ. Atâtea explicații. Hai să mergem. Și acum că nu mai sunt animale, putem merge așa pe shift. Ca să ne mai împingă în void.
va trebui să avem și grijă să ne întâlnim cu un creeper. Oh, da, voi mai pune un pic pauză. Ok, am revenit. Na, trebuie să... A, nu mi s-a părut. Ți se pare cam ciudat când n-ai lumină pe aici. Nu poți să-l pui pe jos. Adică de torse de la mine de aici. Cam toată planeta mea. De acolo. Ce-a căzut? Una a rămas acolo. Super. Vaca aia n-am cum să o iau, să moară acolo, că eu n-am ce să-i fac. Că ea s-a pus acolo. Gata. Nu a murit, nu nimic. Asta-i de spider. Păi și unde e spiderul? Nu-l văd. Bine. Mamă! Parcur, am făcut parcur. Măcar n-am cum să ajungă pe insula mea. Asta e bine. Puțin e bine. Și gheața asta mă gândesc să o păstrez, că s-ar putea să fac o idee bună. Vom folosi gheața să coborâm de planeta aia fix pe planeta asta și așa venim acasă. E o idee bună, Hai, lasă. Lasă teoria. O să mai pun un pic pauză. Chiar știu că v-am pus 3 pauze. Dar, trebuie. Ok, am revenit și o să vă spun ce am făcut acum. M-am gândit să pun un pic pe asfalt day. Cred că am pus, nu știu. Să mai verific. Să verificăm. Știți de ce? Pentru că nu vreau să... Da, am pus. Nu vreau să fie așa de greu să vii animale pe monștri pe insula noastră, chiar dacă se parcul, pentru că o să minez eu aici, adică s-ar putea să vină un monstru, de asta pun asfalt de să nu ne bate direct cu un monstru. Bine, de cu anterior am făcut. Ce aș vrea să dau o comandă, să văd lumină, dar nu vreau așa ceva, să fiu un trișor deja. Bun, cred că o să închei acest episod. Da, am explorat și o planetă. Bun, cam atât a fost cu acest episod de Minecraft, Skyblock, scuze. Și ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!